초콜릿. Stop. Bye bye. Andele, sobă. Ce ora raki de la suzita ya tele la shak. Hapinde mami jab hai la. Hapinde mami jab करते हैं. Chocolate. Benga bıraktık kaçavla mami tu kuch kilo tu. Hai calculo. Kaja tu kudir petel. Oneo, cadê? How will Aí, you? ó. O purano. Ce mare pele ale capului rai. Tele mostra que vai curar. Așteptăm. Așteptăm, dic tu mandi. Já tá roupa. Like and subscribe. Yeah, subscribe. Like. Revi. Kal. Kal mang. Hashi. Rupat patu pa. Hi. Hai, hai le. Giri giri. Hai. Hop. Hai Ezel, kal. Now have me una de la spy. Așa. Șudru. Dică să pogeamă, mami, ștergeți pe pogeamă acum, da? Mai așa. Gata. Ești barba, șuca, ești dantura cu ea, șuca. Con, noastră, ca aia. Chire. Asta dictă tu mandi. Asta mă. Că chide până că s-am șucare tu bocciu. Dar iubi tu cupcake-ul. Să înveți mea de nou. Să înveți mea tu, viața mea. Așa, dictă mandi. Dictă de murăiac. Măi, curtă, măi, știi, viața mea. Asta e. Izuț. Tati. Hai. Susura. Înainte sticlea. Piru. Uita, mi-am brășat în suriri pe... Dăgăju. Urtă mâine de... Abel. Aștam? Bobo. So. Buletul steaua. Dame un. Ce vezi, mă? Dame un. Pune-mi poate pe... Dă-l sub. Dame un. Dă-l. Dame un. No! Ghi pe aliste calmobil. Hai! Hai da! Le tales varc, ales. Hanar de le salome. Pardon, ma. Hai da! Sal. Băr. Hai le. Hai le. Cobro burca. Apac. Pentata. Ali dan. Darel. Naris. Măi, că urâtul mâine de liste. Socores. Penny, tu ieși. Cum să se scură pe scară? So. Care? Iubiți, mă? Hai, pe mangă. Schelețită. Na, pentru că iubi pe toate viața mea. Bei tu toată viața mea. Îmi rog rege. La rege. Îmi rog prințul. La prință. Gidip. Meni am să zurano, hai tu kai să de De tu mai e tu? Pen. mai să ce să Pen. Meni am zurano, hai tu kai mai Son. ușor. Sarbușos. Nicholas Jackson. Nicholas Jackson. Aha. Tu mama. Mami, dă-mă acum. Nu știu bine.
Atunci ce familia? Dui tata. Se Robin. Na, querem criança. Banquilha esquece.